Bun găsit, dragii mei! Îngerii păzitori și călăuzele spirituale există, ne însoțesc în fiecare moment și sunt alături de noi înainte de nașterea noastră și după moarte. La fel de misterioase rămân toate ghidurile spirituale interioare, îngerii păzitori, creaturile eterice intangibile, elfii, zânele și toate entitățile care par să trăiască într-o lume paralelă cu a noastră și despre care vorbesc toate tradițiile magico-religioase a lumii. Este aceasta o iluzie colectivă a umanității sau există cu adevărat aceste ființe și ne însoțesc discret pe parcursul vieții noastre sau chiar după ea? Pentru unele popoare nici măcar nu este o problemă. Locuitorii din nordul și centrul Europei, în special cei de origine celtică, au un respect pentru elfi și o mare parte din mitologia lor le este dedicată. De fapt, de multe ori deschid o fereastră către lumea lor misterioasă, plătindu-le un tribut special. Irlandezii, de exemplu, reușesc să facă programe de calculator extrem de high-tech, în același timp lăsând deoparte pentru a nu-și deranja elfii. Scoțienii sunt în căutarea piticului roșu, care să-i conducă la cutia de aur ascunsă la baza curcubeului, iar musulmanii visează să surprindă un geniu pentru a-și satisface dorințele, dar le este teamă să-l înfrunte. Mulțimi de îngeri izvorăsc din paginile Bibliei și Coranului, precum și din mitologiile tuturor popoarelor, bărbați și femeie, sau fără sex cu 2, 4 sau 12 aripi, împărțite în brigăzi și ordine, precum serafimii și heruvimii și arhanghelii brigadieri și însărcinați cu îndatoriri și puteri diferite. Îngerii sunt considerați ființe dedicate închinării lui Dumnezeu și escorte umane. Conform tradiției interne, fiecare ființă umană are un înger păzitor personal. Este tovarășul sufletului, cel care îl susține, îl protejează și îl îndrumă în cursul său în această și cealaltă lume. Un număr mare de mărturii confirmă existența îngerilor din timpurile prebiblice până în zilele noastre. Îngerii sunt asociați în mod tradițional cu religia, deoarece sunt considerați mesageri ai lui Dumnezeu, dar statisticile arată că cel puțin jumătate dintre cei care pretind că au avut un contact angelic la un moment dat nu erau deosebit de religioși. Vârsta, precum și nivelul socio-educațional, nu joacă un rol special, deoarece există rapoarte relevante atât din partea copiilor foarte mici, cât și a persoanelor în vârstă. În orice caz, apariția unui înger pare să preceadă un eveniment important sau să acționeze ca un protector pentru viața unei persoane. Adesea aceste contacte sunt limitate la gama audio. Mulți oameni declară că nu au văzut nicio formă, dar au auzit o voce care îi avertiza. De exemplu, să încetinească în timp ce conduceau cu puțin timp înainte de apariția unui pericol grav. Uneori ca o șoaptă la ureche, alteori ca o voce convingătoare în spatele umărului și alteori ca un imn straniu de o frumusețe excepțională și producție de sunete care depășesc cu mult capacitățile umane. Îngerii își fac simțită prezența în multe feluri. Ei pot fi percepuți ca o briză, ca un miros plăcut de flori sau tămâie sau ca o senzație de căldură intensă într-o parte a corpului. Ei pot apărea sub formă umană sau ca ființe luminoase sau ca sfere de lumină. Această descriere radiantă a ființelor apare în vase grecești cu cifre negre, în mâncăruri antice chinezești sau chiar în picturi rupestre preistorice, dovedind că este o experiență universală. Nu există o singură religie, nici măcar cea mai primitivă, care nu deține un loc proeminent pentru păzitorii invizibili, tovarăși ai omului. Unele tradiții menționează nu unul, ci 2 îngeri păzitori, unul în spatele umărului drept și unul în spatele stângului, care fiecare ne îndeamnă la virtute sau eroare,
deoarece par să fie opuși unul altuia. Copiii care sunt mai receptivi la transcendental sunt deseori capabili să perceapă aceste prezențe eterice. La rândul lor, adulții intră în contact cu aceste ființe în momente de mare nevoie și disperare. Mulți oameni de știință susțin că acesta este exact genul de iluzie pe care conștiința o construiește pentru a scăpa de condițiile de stres ridicat. Cu toate acestea, cei care au experimentat prima experiență relevantă sunt absolut convinși că acesta este un contact autentic transcendental. Unele tradiții interne afirmă că îngerii nu au de fapt aripi, pentru că nu au nevoie de ele în timp ce se deplasează de la câmp la câmp, într-un mod transcendental, dar ceea ce este perceput ca aripi sunt fluxurile intense de iubire, radiantă, care provin din centrul inimii și se extind lateral, dincolo de umeri, astfel încât să arate ca niște aripi pentru cei care sunt perspicace și le pot vedea. De fapt, îngerii nu au formă specifică, deși adesea iau o formă umană pentru a fi percepută de oameni, dar ar putea fi mai mult ca energia luminii. În orice caz, aceste ființe par să ne însoțească discret pe tot parcursul vieții, dar sunt percepute imediat la moarte. Apoi sunt din nou acolo, lângă noi, pentru a ne întâmpina din cealaltă parte, pentru a ne ghida și a ne ajuta să înțelegem ce am trăit și ce urmează. În descrierile relevante există de asemenea referiri nu numai la îngeri, ci și la figuri divine sau la rude și prieteni dragi care au făcut deja pasajul și care vin acum ca îndrumători și păzitori pentru a facilita trecerea. Deci, se pare că îngerii nu sunt singurii noștri tovarăși pentru a ne ghida și a ne ajuta să înțelegem ce am trăit și ce urmează. În descrierile relevante există, de asemenea, referiri nu numai la îngeri, ci și la figuri divine sau la rude și prieteni. Trecerea către celelalte câmpuri era întotdeauna străjuită de un animal. Dacă călătorul interior a reușit să împace și să respecte acest animal, atunci el a devenit tovarășul și tutorele său. Altfel, l-ar putea ataca întruchipând cea mai profundă frică a sa. Homer descrie ceva asemănător în Odiseea. De fiecare dată când tânărul Telemachus apărea pe piața din Itaca sau se întâlnea față în față cu pretendenții săi, doi câini de pază albi îl însoțeau întotdeauna. Un alt gardian, teribilul Cerber, a păzit și porțile Hadesului. Potrivit unei interpretări, aceste animale reprezintă stări psihologice care se manifestă în condiții speciale sau cu utilizarea substanțelor halucinogene. Deși marele sociolog și antropolog Mircea Eliade recunoaște un caracter cu adevărat transcendental în acest tip de experiență în contact cu animalele, vechea religie egipteană, care includea zeități în care caracteristicile umane și animale coexistau, este o altă referință la credința umanității în existența animalelor cu puteri superioare. Grecii antici, ca toate popoarele, vedeau spirite păzitoare peste tot, în ape, nereidele, în oceane, oceanidele, în măruntaiele pământului lor, telchines, în păduri, nimfele, în lacuri, în peșteri, în munți, de pretutindeni erau entități. În zilele noastre, mulți s-au orientat către căutarea acestor entități sau chiar a vechilor zei greci. Ceva similar se întâmplă cu cultele păgâne ale altor popoare. Cărțile de tarot sau cărțile cu vrăji legate de ființe mitologice prind deja teren în lume. Cu mult înainte de adaptarea filmului Stăpânul Inelelor, elfii au invadat piețele occidentale pentru a da puțină poezie vieții de zi cu zi. Un val de neopăgânism îi întâmpină cu un interes reînnoit, recunoscându-i ca existența autonomă în paralel cu realitatea noastră. De obicei, spune tradiția relevantă, nu le pasă de oameni, deși uneori vin într-o dispoziție tachinătoare pentru a ne supăra, pentru a ascunde diverse lucruri sau
chiar pentru a ne susține în felul lor. Oamenii cred într-o iluzie colectivă cu caracteristici similare sau există toate aceste ființe invizibile de obicei? Nu există nicio îndoială cu privire la religiile și tradițiile interne ale tuturor popoarelor. Trăim în zone supraaglomerate. Toți coexistăm împreună, oameni obișnuiți, spirituși, jucăuși, plini de compasiune și îngeri interesanți, animale păzitoare, spirite înțelepte ale naturii, suflete ale morților, prezențe divine, arhetipuri care au dobândit un fel de autoexistență, forme puternice de gândire și simetrii invizibile se întrepătrund în timp ce trăiesc în paralel, independent sau în plus. Ființe intangibile, eterice, pline de iubire și înțelepciune. Sunt în permanență alături de noi. Ne însoțesc în fiecare pas, ne îndeamnă, ne împiedică, ne îndrumă discret. Ar trebui să credem în prezența lor? Unii susțin că nu se pune problema credinței. Tot ce trebuie să facem este să ne deschidem inimile și viziunea noastră interioară și vom vedea ceea ce a fost întotdeauna acolo, o lume magică minunată, cea văzută de obicei de clar văzători, mari vizionari și de copii. O prezență omniprezentă care pătrunde totul. Chiar și atunci când nu le putem vedea, unele sunt întotdeauna alături de noi. Acesta este cel mai reconfortant lucru la urma urmei. Niciunul dintre noi nu este cu adevărat singur.